În perioada 21-24 iunie 2025, în incinta Shopping City Suceava, va avea loc Târgul de Sânziene, un eveniment dedicat tradițiilor autentice românești, organizat de Consiliul Județean Suceava și Centrul Cultural Bucovina. Cu participarea meșterilor populari din întreaga țară, târgul aduce în prim plan frumusețea portului tradițional, a obiceiurilor de sânziene și a meșteșugurilor vechi, păstrate cu sfințenie. Evenimentul este susținut de numeroși parteneri media, precum Intermedia, Bucovina TV, Graiul Bucovinei, TVR Iași, News Moldova, News Bucovina, Antena 3 Suceava, Monitorul de Suceava, Glasul Sucevei și mulți alții. Vă așteptăm cu drag între 21 și 24 iunie la Shopping City Suceava să redescoperim împreună farmecul tradițiilor românești.